Eu am întâlnit oameni în companii care evitau ședințe, amânau ședințe luni de zile pentru că aveau de dat un feedback negativ. Oamenii nu înțelegeau ce n-a mers bine, nu știau ce discutam mai devreme, nu știau că ceva nu merge bine și managerul nu dădea acel feedback din cauza că este o situație grea de presiune psihică și pentru manager și pentru angajat. Și vestea bună este că nu trebuie să dăm neapărat feedback negativ când ceva nu merge bine. Este o altă tipologie, un alt tip de feedback care se numește feedback corectiv. Așa, sună foarte interesant. Prin acesta, noi trebuie să indicăm care este direcția în care trebuie mers. Deci, care a fost situația, care este situația despre care vorbim, să spunem, când ai de vorbit la telefon cu un client recalcitrant. Și atunci, feedback-ul corectiv va fi, data viitoare când vorbești cu un client recalcitrant, îl întrebi frumos care este problema și îi spui că poți să-l ajuți cu următoarele soluții, fără să te impacientezi. Și atunci, și se spune și care este rezultatul așteptat, și atunci o să vezi că în final clientul are mai multe șanse să se potolească. Din ce-mi povesteai aici, deja mi-am imaginat flow-ul și pare așa foarte liniștitor. Chiar dacă ai venit cumva poate cu un pachet de nervi de la o conversație, povestind exact cum ai spus tu toate aceste etape, simțeam eu acum cum mă linișteam și cum priveam mult mai optimist o eventuală nouă discuție. Nici nu pare că este feedback. Da, exact. Eu am avut un șef, era director financiar pe Europa, eu eram pe Europa de Est și eu mi-am dat seama după 3 ani că el mi-a dat feedback. Extraordinar. Ce făcea? Îmi spunea, Mircea, tu ce părere ai? Cum s-ar putea proceda în situația asta? Eu nu știam neapărat ce situații sau ce comportamente de ale mele are el în vedere, dar mă lua direct cu care este părerea ta despre situația cu tare și cum se poate îmbunătăți. Iar eu chiar credeam că îmi cere părerea, că vrea ceva, vrea ca eu să contribui constructiv cu ceva. Și după aceea mi-am dat seama că el de fapt îmi dădea un feedback. Nici nu-ți dai seama că primești un feedback. De fapt, nici nu trebuie să menționezi cuvântul feedback. Da. Deja și cuvântul feedback are conotații negative. De multe ori când aud și când auzeam cuvântul feedback, deja mă așteptam la ceva rău, la ceva corectiv, la ceva negativ. Noi trebuie să fim atenți la cum spunem lucrurile și chiar și ce cuvinte folosim și ai șanse ca feedback-ul să iasă mai puțin jignitor, mai puțin violent. Cu toate acestea, există un pas pe care trebuie să-l facem înainte de a ne gândi la feedback. Este vorba despre încrederea pe care o construim cu acel om. De multe ori mi s-a întâmplat ca un om care are încredere în mine, că vreau ce este bine pentru el, vreau ca el să crească, acel om să nu dorească neapărat cuvinte potrivite, meșteșugite,